Bună ziua, dragii mei, sau bună seara după caz. Vă invit alături de mine să mergem într-un loc încărcat, într-un loc cu o încărcătură emoțională, istorică, plină de durere pentru oamenii de aici. Așa că vă anunț de pe acum, cine este mai sensibil, poate să nu se uite la acest video. Mă aflu la intrarea Muzeului Genocidului Ruslen. Da, să intrăm, fiindcă se adună foarte multă lume. Vin autocare întregi aici, la locația asta. În mijlocul unui cartier obișnuit din Phnom Penh se află o fostă școală. Între 1975 și 1979, în timpul regimului condus de Pol Pot, acest liceu a fost transformat în închisoarea de securitate S-21, unul dintre cele mai sinistre centre de detenție ale organizației Khmer Rouge. Aici nu ajungeai pentru că erai vinovat, ajungeai pentru că existai. Profesori, studenți, medici, călugări, țărani, copii. Oameni acuzați că gândesc, că știu, că au citit, că au purtat ochelari. La sosire, fiecare prizonier era fotografiat. Privirile lor speriate, confuze, uneori sfidătoare. Sunt încă pe pereți, mii de fețe, numerotate și catalogate.
Aproximativ 20.000 de oameni au trecut prin S-21. Doar câțiva au supraviețuit. În aceste săli de clasă s-au desfășurat interogatorii, torturi și mărturisiri forțate. Confesiuni fabricate pentru a susține o paranoie ideologică care a dus la moartea aproximativ 2 milioane de cambodgieni în doar 4 ani. Astăzi muzeul nu încearcă să impresioneze. Nu are efecte speciale. Nu are reconstrucții dramatice. Are liniște. Are paturi metalice ruginite, are sârmă ghimpată pe balcoane și are fotografii care te urmăresc, te bândui după ce pleci de aici. Tuls Leng nu este doar un muzeu, este un avertisment. Un loc unde înveți cât de repede poate fi transformată o școală, simbol al educației, într-un mecanism al distrugerii. Și cât de fragilă este normalitatea. Întrebat în felul următor: ce-a fost S-21 în comparație cu lagările naziste? Pentru a înțelege dimensiunea și natura locului, trebuie să facem o distinție importantă. S-21 nu a fost un lagăr de exterminare de tip industrial precum Auschwitz. Nu a existat o infrastructură de ucidere în masă cu camere de gazare sau transporturi feroviare sistematice la scară continentală. Rolul său a fost diferit. S-21 a funcționat între 1975 și 1979 ca centru de detenție, interogatoriu și tortură a regimului condus de Pol Pot, parte din aparatul organizației Khmer Rouge. Din punct de vedere funcțional, seamănă mai degrabă cu structurile de poliție secretă, cum ar fi Gestapo din Germania nazistă. Prizonierii erau aduși aici pentru anchetă, obținerea de mărturisiri forțate și documentare birocratică a acuzațiilor. Ulterior, majoritatea erau transformați în afara orașelor pentru execuție. Diferența de scară. La S-21 au fost închiși aproximativ 20.000 de oameni, dintre care doar câțiva au supraviețuit. În contrast, la Auschwitz au fost uciși peste 1 milion de oameni. Diferența numerică este majoră, însă, la nivel național, impactul regimului Khmer Rouge a fost devastator. Între 1,7 și 2 milioane de cambodgieni au murit în doar 4 ani, aproximativ un sfert din populația țării la acea vreme. Concluzie: S-21 nu reprezintă un sistem industrial de exterminare la scară continentală, ci un centru de represiune internă extrem de metodic, destinat distrugerii propriilor cetățeni considerați dușmani ai Revoluției. Pentru a înțelege locul,
Este important să nu-l comparăm simplist cu cele mai mari lagăre naziste, ci să îl înțelegem în contextul său. Un mecanism birocratic al terorii, integrat într-un genocid care a vizat propria populație. Ok. Și cine a fost omul din spatele regimului? Cine a fost Pol Pot? El provenea dintr-o familie înstărită. În anii 50 a studiat în Franța și a intrat în contact cu ideile comuniste radicale. Dar ce l-a diferențiat nu a fost doar comunismul, ci forma extremă, aproape mistică pe care a vrut să o aplice. Viziunea lui a însemnat eliminarea orașelor, desfințarea banilor, ștergerea educației occidentale, distrugerea intelectualilor și resetarea completă a societății la anul zero. Să vă spun și cum a ajuns Cambodgia să fie vulnerabilă. Mai întâi să vă spun despre războiul din Vietnam și bombardamentele americane. În anii 60-70, Cambodgia a fost destabilizată de conflictul din Vietnam. Zone rurale au fost bombardate masiv de Statele Unite ale Americii în încercarea de a distruge baze vietnameze. Sate întregi au fost distruse, țăranii s-au radicalizat. Haosul a creat teren fertil pentru propaganda Khmer Rouge. Lovitura de stat din anii 1970. Regele Norodom Sihanouk a fost înlăturat. Țara a intrat într-un război civil. Khmer Rouge s-a prezentat drept forța care va reda demnitatea națională și independența. Căderea Phnom Penh în 1975, când Khmer Rouge a preluat capitala, au făcut ceva aproape fără precedent. Au evacuat complet orașul. Bolnavii scoși din spitale, copiii separați de părinți, oameni trimiși forțat la munca agricolă. În câteva zile, capitala a devenit un oraș fantomă. De ce atâta brutalitate? Regimul lui Pol Pot era alimentat de paranoia extremă, frică de infiltrare, ideologie agrară radicală și izolare totală față de lume. Oricine știa o limbă străină, purta ochelari sau părea educat, putea fi suspect. S-21 a devenit mecanismul prin care paranoia era formalizată. Diferența față de alți dictatori nu era doar autoritarism, nu era doar represiune politică, era încercarea de a șterge civilizația existentă și de a crea una nouă prin forță. În doar 4 ani, 2 milioane de oameni au murit, prin execuții, foamete, epuizare și boli. Regimul s-a prăbușit în 1979, când Vietnamul a invadat Cambodgia. Pol Pot nu a fost niciodată judecat într-un tribunal internațional. A murit în 1998 în arest la domiciliu în junglă. Trauma nu a avut timp să se vindece. Regimul s-a încheiat în 1979. Asta înseamnă că părinții și bunicii de astăzi au trăit pe pielea lor acea traumă. Mai înseamnă că milioane de familii au pierdut membri și mai înseamnă că elita educată a fost eradicată. Cambodgia nu a avut doar un genocid, a avut și un vid educațional și instituțional. Mulți profesori, medici, artiști au dispărut. Reconstrucția a pornit aproape de la zero. După căderea Khmer Rouge, Cambodgia nu a devenit o democrație consolidată în stil occidental. Actualul sistem politic este dominat de un partid puternic și de continuități ale vechilor structuri. Procesele pentru crimele Khmer Rouge au început abia în anii 2000, iar procesele au fost lente și limitate. Pentru mulți cambogieni, justiția a venit târziu și incomplet. În multe case, perioada Khmer Rouge nu este discutată deschis. Nu pentru că ar fi uitată, ci pentru că e prea dureroasă. O întreagă generație a crescut cu părinți traumatizați, povești fragmentate, frică înrădăcinată în subconștient.
Această tăcere modelează identitatea națională. Aceste încăperi poartă energia decedaților, poartă strigătele inocenților. Când te plimbi pe aici, prin încăperile astea și intri, da, tu uiți atent și dacă mai și atingi puțin pereți, ai să simți strigătele inocenților, ai să simți plânsetele lor, ai să simți durerea lor. Muzeul în sine nu e spectaculos, nu e nimic fabulos. Și din contră e o realitate atât de crudă încât taie în toate ideile tale, în preconcepțiile tale. Dacă vii aici, rezervă-ți 2 ore, fiindcă merită explorat muzeul. Școala asta are o însemnătate foarte mare pentru țară, pentru cultură. Și vom vedea în viitor cât de mult, cât de profund o marcat societatea. Și totuși, dacă astăzi ne plimbăm prin capitală, o putem vedea plină de oameni. Cambodgia este una dintre cele mai tineri populații din Asia. De înțeles că majoritatea s-au născut după 1979. Totul este în construcție, totul se modernizează, totul se schimbă. Semn că au voință, da? Trecutul influențează prezentul prin fragilitate instituțională, memorie traumatică, lipsă de încredere în autoritate, dar și o dorință puternică de stabilitate și pace. Cambodgia de astăzi nu este definită doar de tragedie, este definită de supraviețuire.